Un polițist de la rutier a fost trimis în judecată pentru trafic de substanțe interzise. Polițistul din Craiova a fost prins în flagrant chiar în timp ce distribuia marfa. Conform știrile ProTV.ro, doi inculpați au fost trimiși în judecată de procurorii DIICOT pentru trafic de droguri de mare risc. Unul dintre ei este polițist la brigada rutieră, dar la data faptelor se afla în concediul de creștere al copilului, relatează Gazeta de Sud. Ei au fost prinși în flagrant în iunie în timp ce vindeau cocaină unor consumatori. La data de 21 iunie 2022, procurorii Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Serviciul Teritorial Craiova, împreună cu ofițerul din cadrul Brigăzii de Combatere a Criminalității Organizate Craiova, i-au prins în flagrant pe cei doi inculpați după ce au vândut 7 doze de cocaină în schimbul sumei de 3.500 de lei. Ulterior, în cauză, au fost puse în executare 3 mandate de percheziții domiciliare pe raza județului Dolj, în urma cărora au fost descoperite și ridicate 20 de doze de cocaină, 2 pistoale și muniție, 2 telefoane mobile și o farfurie cu urme de cocaină, au precizat oamenii legii. De asemenea, în unul dintre autoturismele folosite de inculpați au fost descoperite alte 2 doze de cocaină. Începând cu anul 2021, cei doi inculpați au vândut cocaină cu 500 de lei gramul consumatorilor din Craiova. Potrivit unor surse judiciare, unul dintre inculpați ar fi un polițist de la rutieră, care se afla în concediul pentru creșterea copilului la data faptei. Relatează știrile ProTV.ro.